Salut! Astăzi vreau să vorbim despre SPD și respectiv despre releul de tensiune și să vedem de ce sunt atât de multe confuzii atunci când vorbim despre aceste două dispozitive. După cum știți, SPD-ul este proiectat pentru impulsuri de trăsnet sau supratensiuni tranzitorii de comutație. Acest dispozitiv reușește să gestioneze milioane de volți și curenți de kiloamperi fără să se distrugă și reușește să ne protejeze echipamentele electronice pe care le avem prin casă. Cum reușește acest dispozitiv atât de mic să gestioneze milioane de volți și sute de amperi, mii de amperi? Răspunsul este în durata impulsurilor, deși aceste impulsuri sunt extrem de puternice ca și tensiune sau curent, sunt atât de scurte încât energia este destul de mică. Ca să vă dați seama despre ce vorbesc, este ca și cum ați atinge flacăra de la aragaz timp de câteva milionimi de secundă. Energia de la flacără nu ar reuși să se transmită la mâna voastră pentru că timpul ar fi mult prea scurt. Exact așa funcționează și SPD-ul, reușește să dea la împământare impulsurile, deși sunt extrem de puternice la prima vedere, vorbim de milioane de volți, reușește să le dea la împământare fără să se defecteze și fără să întrerupă alimentarea. Deci acest dispozitiv nu întrerupe alimentarea, consumatorii sunt protejați fără să fie întreruptă alimentarea. Dacă este să ne referim la rupere PEN, foarte mulți oameni întreabă prin comentarii dacă am SPD, mai am nevoie de releu de tensiune. Răspunsul este simplu, SPD-ul nu te poate proteja pentru rupere PEN, pentru simplu fapt că în momentul în care, să zicem, tensiunea ajunge undeva la 350 de volți, sigur că varistorul din SPD se va activa, va începe să conducă, dar vorbind de minute în loc de milionimi de secundă, varistorul fiind o componentă electronică nu reușește să gestioneze această tensiune și acest curent, se încălzește foarte tare și probabil protecția internă va declanșa, ferestrele vor deveni din verzi roșii. Nu este obligatoriu ca în caz de rupere PEN SPD-ul să rupă protecția din amonte, fie că vorbim despre fuzibilă sau MCB. Deci, în concluzie, acest dispozitiv nu ne poate proteja în caz de rupere PEN, deci în cazul în care avem, să zicem, 380 de volți pe prize, acest dispozitiv în mod normal nu ne poate proteja. Haideți să vedem ce ne poate proteja de acest defect PEN rupt. Releul de tensiune supraveghează tensiunea și deconectează alimentarea atunci când tensiunea iese din limitele setate. Ce face acest dispozitiv? Monitorizează tensiunea în momentul în care tensiunea este prea mare sau prea mică față de setările care sunt făcute. Acest dispozitiv va declanșa, va izola circuitul și va monitoriza în continuare tensiunea. Cele mai multe dintre aceste dispozitive reconectează circuitul atunci când tensiunea revine în parametri. Deci dacă vorbim despre consumatorii pe care nu i-am vrea întrerupți, acest dispozitiv nu este exact ceea ce ne-am dori. Deci nu este destinat impulsurilor extrem de rapide produse de trăsnet, nu poate înlocui SPD-ul, cum nici SPD-ul nu înlocuiește releul de tensiune. Dacă vrem totuși ca consumatorii să rămână în continuare alimentați în caz de supratensiune sau subtensiune, un releu, un regulator, un stabilizator de tensiune reușește să facă asta. Cum face asta? Vorbim despre o bobină cu mai multe ieșiri. În momentul în care, să zicem că avem subtensiune, acest dispozitiv prin intermediul unui servomotor sau câtorva relee comută pe altă ieșire a bobinei și aduce tensiunea în parametri.
Acest dispozitiv nu este protecție pentru impulsul de trăsnet și sigur că are oarecum o plajă limitată de reglare. Dacă avem tensiuni mult prea mici sau mult prea mari, nu reușește să-și facă treaba. Dacă vorbim de un dispozitiv ceva mai complet, vorbim de un UPS care reușește automat să regleze tensiunea. Aceste dispozitive pot într-o oarecare măsură să ne protejeze la subtensiuni, luând curent din baterie și de anumite supratensiuni. Sunt niște dispozitive destul de ok să le avem, dar nici acest dispozitiv nu înlocuiește nici SPD-ul și nici releu de tensiune, pentru că acest dispozitiv, în caz de supratensiune, ar putea să nu fie la fel de eficient ca un releu de tensiune. Nu trebuie să considerăm protecție principală împotriva trăsnetului, deși în general aceste dispozitive au un SPD de tip 3, dar acesta nu reușește să facă întotdeauna mare lucru și nu toate UPS-urile au aceeași capacitate de protecție la supratensiuni tranzitorii. Deci avem 4 dispozitive, așa cum v-am mai spus, fiecare cu rolul lui. Întrebările de genul dacă am SPD mai am nevoie de releu de tensiune nu și-au rostul. SPD-ul ne protejează, cum am spus, la impulsuri foarte rapide de foarte scurtă durată, trăsne supratensiuni tranzitorii. Releu de tensiune nu poate să facă asta, dar reușește să ne protejeze în caz de pen rupt. Deci avem nevoie și de acest dispozitiv. Iar dacă, așa cum am mai spus, dacă vrem ca consumatorii să rămână permanent alimentați, acest stabilizator de tensiune ar putea să ne fie de mare ajutor. Cam atât în acest video. Am vrut să lămuresc întrebările din comentarii. V-am mai spus, foarte multă lume pune întrebarea asta: dacă am SPD, mai am nevoie de releu de tensiune? Foarte mulți oameni cred că SPD-ul poate proteja la defect pen rupt, pentru că este un dispozitiv de protecție la supratensiune. Dar, cum v-am mai spus, cheia este durata impulsurilor și fiecare dispozitiv își face treaba în felul pentru care a fost proiectat. Cam atât în acest video. Vă mulțumesc că m-ați urmărit și ne vedem într-un video următor.